Sfinții nu pot fi confiscați. Sfinții nu pot fi privatizați. Da? S-a privatizat toată țara. De 30 de ani. Totul e devalizat. Numai biserica nu s-a privatizat. De aceea și deranjează. Sfinții lui Dumnezeu nu pot fi privatizați. Ei deranjează că nu produc. Nu sunt capitaliști. Nu produc capital. Dar produc bunătate, pace, binecuvântare, har, unitate, conștiință națională. Astea ne dăruiesc Sfinții. Ocrotire. Nu ne trebuie de la ei bani și capital. Nici nu vrea. Biserica nu poate privatiza Sfinții. Nici nu poate privatiza. Biserica adună. Iată, mănăstirea aceasta este patrimoniul poporului român. Nu e a călugărilor și a titorilor care au pornit mănăstirea. Tot patrimoniul sacru al Bisericii Ortodoxe Române e al poporului român. Singurul care nu poate fi privatizat. De aceea și deranjează, de aceea și atacată biserica. Nici nu va fi. E al poporului. Măcar atât să-i mai rămână poporului. Biserica, icoanele, mănăstirile, răstignirile și sfinți.